animare și în următoarele 3 minute tu mă vei urmări pe mine urmărind ceva. Genius! Pentru că m-a plăcut foarte mult extraul de vinerea trecută și anume reacția mea la manele și pentru că mi-ați lăsat destul de multe sugestii, voi da play unuia dintre clipurile pe care mi le-ați sugerat și... A făcut bine acordul. No. Cei care mai faceți sugestii de clipuri la care să reacționezi, trebuie să țineți minte că vreau să fie un clip pe care nu l-am mai văzut în această viață minunată pe care o trăim cu toți împreună. Ca reacția mea să fie cea naturală. What is this? What the fuck, man? Ioi, ce marmură! Nu cred! Un soare de pe curul tipei sau... pe masă? Yo, de capul meu! Like a boss! Ești jucatul ca la carte? Se pui în patru labii de din cur ca Nicki Minaj? Ăsta e jucatul ca la carte? Ce faceți toți cu viețile voastre? Că în club n-am văzut pe nimeni să joace ca la carte! Toți stați și vă bățăiți pe picior pe altul! Voi nu știți că Alex de la Cluj spune altceva! Ce-i cu scaunul ăla super chicioasă, pui mei, și pereții de în care se... Deci zici că e crime scene, pui mei. Exact din aia cu trezește-te, ce stau ca o țață? Exact faza cu nu sta jos, trezește-te, e o piesă pe care cumva cineva super mor de beat o pus-o la o petrecere super eșuată și tu deja ești într-un colț așa plictisit și mor de somn. Cine până mama poți să vin aici? Wow, covorul ăla l-ați văzut? Bă, Alex de la Cluj, sper că măcar i-ai dat o leac cu pieta pe la un soare, la aia că tot clipul numai s-a frecat pe acolo. Să atragă ți atenția. Bă, m-ai lovit unde mă doare. În simțul estetic. Și mă doare rău. Ui. Era unul în spate care dansa așa, știi? Pui mei așa dansez eu. Bă, firma de catering de la clipul ăsta a scăpat super, super ușor. Ce trebuie să luăm? Care sunt propsurile pentru filmare de astăzi? Bă, trei pâni cu cartofi din alea mari, babane țărănești și niște untură, e ok. Bă, și ce actriță luăm? Am o verișoară. De când eram mică voia să fac actriță? Ce lecții dai tu, Alex, de la Cluj, că fumezi în timp ce mănânci pită cu un soare? Cum a fost chestia asta șoptită și cu o leac de miros de ceapă și de un soare. Nota 10. Și cum stă tipa aia pe scări și dea din cur așa. Lustruiesc marmura. Wax on, wax off. Mr. Miyagi. Păi e o metaforă chestia asta și mă prind eu? Adică ce înseamnă pită cu un soare? Poc, pită cu un soare. De obicei, când vrei să faci o magie, spui poc un Lamborghini, nu pită cu un soare. What the fuck? Stop. Opriți-vă din tot ce faceți. Casa de producție Viper Productions.
3 watermark-uri cu Viper Video, să se știe cine este în spatele acestei master producții. Asta e. Vai de sufletul meu. Cine mi-a recomandat chestia asta? Alexandru Kiș. Ti țin minte, Kiș. M-am ciudat țării. Vă mulțumesc, dragii mei fani! Sper că măcar voi v-ați distrat, pentru că eu am rămas cu cicatrici pe viață. Dar pentru treaba asta merită un thumbs up și încă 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 un thumbs up. Share pe rețelele tale sociale și abonează-te, că mai vin chestii ciudate, se pare, pentru că trăim pe internet și internetul este fabulos. Poate că în clipul următor o să stea și mie mai bine părul. Nu se știe, va trebui să te abonezi ca să vezi că este asta. Și noi ne vedem marți. Ciao!